Imaginați-vă acest coș plin cu cozonaș, cu cornuri, cu croasante, cornuri cu mere, cu prune, cu caise, bucate de înaltă calitate și mai ales gătite din suflet și cu multă dragoste chiar pentru dumneavoastră. Cum vă spuneam, așteptăm gândurile telespectatorilor, gândurile prietenilor emisiunii noastre la 1203, pentru că știm că sunteți acolo seară de seară și sunteți alături de noi. Pentru acest lucru vrem să vă încântăm sufletul cu o nouă melodie a lui Rareș. Ești pregătit, Rareș? Da. Hai să te ascultăm. Muzica, maestre! Trage omul multe ca să facă, muncește într-una o viață întreagă, să strângă de toate, să facă avere, dar nu ia când pleacă niciuna din ele. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Suflet și inimă mare este mulțumit numai cu ce are, nu umblă ca alții să strângă mereu, e de ajuns atât ce-i dă Dumnezeu. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Se mai duc ani, parcă nici nu știi că-ai umblat mereu după bogății și la bătrânețe stai cu banii în față și n-ai luat nimic frumos de la viață. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate pe măsură și lingură după gură. Ca să-ți fie viața dulce, să faci numai cât poți duce, să-ți iei toate
pe măsură și lingură după gură. Așa este, mulțumim frumos, Rareș, o voce caldă, o voce care cu siguranță ajunge la sufletul dumneavoastră. Muzica este un pansament pentru fiecare dintre noi, ne ajută când ne aflăm la un necaz și este alături de noi în clipele de bucurie. Vorbeam puțin mai devreme despre Ghiță Munteanu, dar înainte avem un mesaj special. Melodia Pușca și Cureaua Lată pentru Vili și prietenii de la Vulcan din partea lui Rareș. Dacă se poate, Pușca și Cureaua Lată, sunteți pregătiți? Pușca și Cureaua Lată. Mirela, te ascult în pan, muzica maestre. De lung ar fi, tot se duce iute ca un fum și ți-e dor de fiecare zi, că-ai fost tânăr și-ai ajuns bătrân. Viața asta cât de lung ar fi, tot se duce iute ca un fum și ți-e dor de fiecare zi, că-ai fost tânăr și-ai ajuns bătrân. Că trece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Măcar o zi, nici o clipă și nici un minut. Atunci bea și nu te mai gândi, petrece cât e de petrecut. Nu poți să oprești măcar o zi, nici o clipă și nici un minut. Atunci bea și nu te mai gândi, petrece cât e de petrecut. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Cum mai vrea, dar încet, încet de toate treci și să uiți că viața e și grea și la zile bune să petreci. Nu sunt toate în lume cum mai vrea, dar încet, încet de toate treci și să uiți că viața e și grea și la zile bune să petreci. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Petrece și cântă și de rele uită, la suflet să nu le pui. Dă-le la o parte, că nimic din toate nu-i ca viața omului. Mulțumim frumos, Rareș. Așa este, stimați telespectatori, trăiți prin fiecare clipă, căci o viață avem și dacă trăim viața la maxim, cu siguranță nu vom regreta nimic. Ce crezi că e mai important pentru tine? Ce e cel mai important în acest moment pentru tine în viață? În primul și în primul rând, cariera mea.
Încerc să mă fac să urc așa încet, să cresc, să văd, să descoper mai multe. Și ai și alte pasiuni pe lângă muzică? Alte pasiuni nu știu ce să zic. Muzica mea pe primul loc, asta fac zi de zi. Sunt și la un liceu de muzică. Cânti și la nunți? Da. Nu, sunt petreceri private, de toate, orice. Cine dorește să te aibă, să-i aduci veselie, bună voie în casă, știi să ții așa o petrecere, te descurci. Da, da. S-a întâmplat vreodată la vreo nuntă să nu mai vină mireasa, să o fure de tot? Nu, Să întârzie? Nu, niciodată. Au venit toate miresele. Am auzit cazuri, dar la mine nu s-a întâmplat niciodată. Ia povestește-ne un caz. Păi am auzit, un prieten de-a meu n-a mai venit mireasă și mirele de fapt n-a mai venit și s-a distrat mireasa toată noaptea. Cu cine? Singur, cu toată lumea, singur. Adică Ciudat. a plecat și până la urmă au rămas împreună sau ne spui, Cred că nu. ne spui după publicitate mai bine, stimați telespectatori, haideți să aflăm ce ne spune Rareș, dacă s-a întors mirele, ce a făcut mireasa, ce s-a întâmplat la nuntă, dar după publicitate rămâneți pe Etron TV, revenim în câteva secunde. Publicitate.